Ailvești este așezată în partea din nord de județului Bistrița Năsăud, la izvoarele râului Ilva. Amplasarea localității, în culoarul amintit în imediată apropiere a cumpenei Carpatine, a oferit posibilitatea ca în ambele sensuri să se deschide spre bazinul Someșul Mare și cel al Bistriței Aurii condiții naturale de circulație, înlesnite de văile urcânde și trecătorile relativ joase, în timp ce în lateral către nord-vest și sud-est, culmile înalte ale munților Ronei și Călimanilor, sunt obstacole serioase, iar în plină iarnă de netrecut. Încadrându-se organic în acest areal, teritoriul satului Lunca Ilvei este alcătuit dintr-un relief extrem de variat ce cuprinde munți, măguri, terase, podere și lungi. Forma de presionare a reliefului așezării străjului de culmi montane pe toate laturile fac din acesta o unitate geografică distinctă de o mare frumusețe și originalitate. De asemenea, cel mai nou punct turistic din zonă este traseul Via Transilvanica, care se întinde pe o suprafață de 1000 de kilometri, străbătând și localitatea noastră. Istoria comunei Lunca Ilvei este una deosebit de fascinantă și destul de asemănătoare cu cea a comunei vecine Ilva Mare. Lucrarea Cronica Scurtă, publicată către preotul Grigore Gălan în anul 1840, afirmă anul 1710 ca fiind anul în care a fost ridicată prima biserică din Lunca Ilvei și Ilva Mare, punct central al unei comunități care număra 60-70 de familii. În 1762, Lunca Ilvei a fost declarată unitate administrativ-teritorială de sine stătătoare, luată cu militarizarea zonei de graniță a monarhiei habsburgice, prin formarea regimentului de infanterie năsăudean. Militarizarea a fost ușor acceptată de către populația locală, deoarece în acest mod se evita încercarea de preluare a pământului și obagizarea de către conducerea orașului Bistrița. De asemenea, tradițiile se păstrează și astăzi. Primăria comunei Lunca Ilvei are chiar și ansamblul folcloric Cetina, care a reprezentat localitatea în diferite orașe din România, cu diferite obiceiuri tradiționale precum dansul țărănesc și jocul caprei.